Bă, param, astea-i hainile mele? Care hainile tale, bă, că nu scrie pe ele nimic că e ale tale, bă? Și vezi că mă cam calzi pe nervi, da? Bă, Dorele, dar te-ai făcut bobiță doi, mă? Păi ce, mă, ne ajunge unul? Bă, n-ai, nu mai bine-ți vezi tu de treaba ta și eu îmi văd de treaba mea pe aici? Cum adică te carc eu pe tine pe nervi, mă? Tu vrei să te buși un de față cu fotbaliștii? Poate vrei să te buși eu pe tine de față cu tot fotbaliștii. Bă, ce dracu ai, mă, tu nu ești sănătos la cam, mă? Te bine așa, mă, luașa, de când s-a născut. Deci, bobiță, fii atent, că eu vreau să fiu tu, mă. Că prea ți se ție toate chestiile, da? Și acum du-te și adu-ne la băieți bere și după aia te întorci aceea și dai cu mătura pe aici, ne-am înțeles? Da? Hai că s-a schimbat rolurile, acum nu mai sunt eu fraierul tău. Bă, ce dracu ai pățit, mă, de faci așa, a? Am pățit, bobiță, deci tu ești bolovanul care nu mă lasă pe mine să fac carieră, bobiță. Și dacă tot nu poți să te dau la o parte, m-am gândit să fiu ca tine. Și du-te-și bagă și 10 mici că vreau să mă pun pe îngrășat ca să fiu ca tine. Ce dragi de carieră, mă, ce bolovan zici tu aceea. Păi așa e, bobiță, că tu ești bolovanul că mi-a ieșit aspirina, mi-a dat în cafea și așa e, mi-a ieșit. Un bolovan în drum. Și n-are cine să fie altcineva, bobiță, decât tu, că numai tu te pui contra la tot ce vreau să fac. Bă, la ce mă pun eu contra, mă, Panarama, dracu? Bă, săptămâna trecută, de ce ai zis, mă, că nu e bună invenția mea, a? Păi dacă nu e bună, prostule, normal că de-aia ți-am zis că nu e bună. Ce vorbești, bă? Cum să nu fie bună, bă, că eu mă duc cu ea la Imperiul Leilor și câștig, uite-mi cu ala mine. Eu tal, dracu prost, dai ale zile, bă, ia zile și la băieți, vreți, bă, să auziți? Da, bă, ia zile, bă, bă, ia zile, atențiune, deci am inventat sandwich-ul cu o singură felie de pâine. Atenție! Și felia de pâine e la mijloc! Eu mă retrag, nu investesc! Bă, vreți să vă oară, mă? Hai, da, da! Dar nu-mi întâi și aduc câte un rând de bere. Da, bravo, imediat! Ce are mă ăsta? Știam că e... A luat-o rău, dar... Ia ține-mă fleacule farfuria asta! Hai, ține-te de ea puțin! Deci... Sandwich-ul care l-am inventat eu și care scârba asta de bobiță e invidios pe mine, că nu mă lasă el să-mi fac o carieră, zice că nu-i bun. Dar fii atent, cum e. Deci, să ia o felie de parizer, o felie de pâine, da, și încă o felie de parizer. Asta e! Otlă ia! De zice și voi acula că la invenția asta ce s-a ligă? Că am două variante. Varianta... Îl bade-l bușum pe loc sau varianta B, îl bade-l bușum, îl lasă și revine și după aia îl bat iar. Zi, domnul Gazon, cum ți-e pare invenția asta? E, deci, domnul Bobici, zic că e excelentă, doar că e o problemă, că flencă nefelia aia de parizer de jos. Nu e bine. Da. Ba da, mă, stați că m-am gândit și la asta, că se rezolvă imediat. El nu se mănâncă așa. Da. Deci el se mănâncă de jos în sus. De sus în jos, adică? De jos în sus, mă, de aici, haf, haf, haf. Exact, mă, are dreptate. Păi și vițelul nu suge de la vacă de jos în sus, așa. Exact! Deci, și acum să vă arăt. Ia uite-o, ia! E bun? E bun, hă? Dar la bortești, mă! Deci, fii atent! Dacă aveam două felii de șnițele, era și mai bun. Bă, deci sandwich-ul ăsta, știi cum e, mă? Cum e scotch-ul dublu față, mă? Nu-i ca lumea! Bă, Panarama, dacă tot îți place parizerul așa mult, de ce n-ai pus o felie de pâine și deasupra la felia de pâine să pui 2, 3, 10 felii de parizer, câte vrei tu? M-am gândit, mă! Păi zici, nu faci așa, că îl faci cum trebuie și după aia, cel mai ușor, te pui în pod și l-arunci direct în gât, cel mai ușor. Dar de ce să fie, mă, ca tine? Lasă-mă, bine, să mai fie și ca mine, mă, da? Bă, lasă-mă cu invențiile tale, te dracuși, du hainele astea la loc și îmbracă-te în ce te îmbraci tu cu pantaloni, ți se vede degetul de cămilă. Bă, bobiță, deci fii atent, să-ți intre bine în cap, eu nu mă mai schimb, că eu acum sunt ca tine, bobiță. Eu pot să fac ce vreau eu și să nu mă intereseze de nimeni altcineva, mă. Doar să dau țepe la oameni. Și fii atent că ești primul pe lista mea. Probleme? Adică tu vrei să spui tu că tu vrei să fii eu? Da. Păi cu dracu, dacă mi-ai luat hainele, tu crezi că acum ești eu? Adică ce, dacă te îmbraci hainele lui Țiriac, acum tu ești Țiriac? Și ce, mă, tu dacă te-ai îmbrăcat în fotbalist, înseamnă că ești fotbalist? Dar chiar, mă, Omița, Burleanul ăla când vine, mă, ce facem aici? Da, mă, mai lasă-mă, mă, și cu Burleanul ăsta, mă. Ce ai, mă, cu el? În afară, care norocina națională ăla de fotbal, n-am nimic. Eu cu Bobița am ce am, mă. Deci fiți atenți, știți de ce s-a apucat el de fotbal, mă? Bă, că-i pe manevră cu federația. Bă, fii atent ce ești, prostule, care... Ca să scape de berea asta pe care o beți voi, mă. El de ce credeți, mă, că nu bea? Cum adică, mă, să scape de bere? N-ai zis, mă, că ți-au ieșit analizele proaste? Fii, mi-a ieșit, mă, că mi-a ieșit trombocitul de la aia. Ce-a ieșit, mă? Proști sunteți voi, mă, nu analizele. Că ăsta nici măcar nu și-a făcut analize, mă. El e pe mână cu unul de la fabrica de bere, care îi dă butoaia de bere expirată pe care ăla oricum le aruncă și vi le dă voi, o slepeți, mă. Nu-i așa că la două plătite una e gratis?
Da. Așa e, deci asta e manevra. E șmecheria lui, mă, că el asta știe să facă, mă. Să dea țepe la oameni, mă. Dar până aceea, bă, viță, că te-a dat în gât. Bă, dar prost ești, bă, ești prost rău de tot, bă, băiatule. Așa ai făcut, mă? Da, da. Da, mă, cât că nu e cum zice ăsta așa, mă. Bobiță, răspunde. Ia zici, pe mână cu ăsta, cu Burlanu? A? Și ai grijă ce răspuns, că la mine răbdarea e scurtă. Hai zi sincer, n-ai dat berea expirată? Zi, mă, n-ai dat berea expirată, da sau nu, zi? E expirată, ai de expirat de o lună, mă, nu-i dă un an, mă. Bă, mamă, mamă, ce-ai făcut, m-ai dat în pratinu, mă? Bă, taci din gură că te iau și pe tine acum, dar nu te vezi. Bine, gata. Ia, mă, și mănâncă sandwich acum, de ce mai mănânci Panorama, dracu, care ești? Ce-ți mai mă, nu mă turbesc, că-i plin de nisip, mă? Păi mănâncă așa cu nisip! Da, de cauza ta, mă, că mi l-ai dat pe jos! Eu l-am dat pe jos, prostul, dracu, mamă, ce mi-a dat, ăla mi-a dat gazon, bă, băiatule, mi-a dat direct în coastă, mă! Bă, bine, nu m-a atins. Unde drec ești că e zgâriat de tigru, tu nu vezi cum arăți? Bine, mă, că eu când am fugit m-am împiedicat și cred că m-am dus târâși, că n-am mai văzut nimic. Bă, dar prost ești, bă. De ce, mă? Aolo. Bă, bă, dai, tu ai zis că eu-s bolovanul care stau în calea fericirii tare, bă? Da, bobiță, tu ești. Păi, bă, prostule, bă, vrei să spui eu cine e bolovanul ăla care stă în fața fericirii tale, mă? Cine, mă? Tu ești, mă, boule, mă. Că tu de tine nu poți să treci, bă, tu ești cel mai mare dușman al tău, mă. Tu ești bolovanul, mă, prostule. Nu, bobiță, tu ești, că tu niciodată nu mă lași pe mine să fac ce vreau eu, mă, de-aia. Bine, mă, vrei să faci ce vrei tu, mă? Da, mă. Fă, mă, ce vrei tu, mă. Deci, fii atent, mă, las să fac ce vreau eu? Da, mă, te las să faci ce vrei. Să mor tu. Să mori. Deci, fii atent, bobiță, am o idee. Deci, vai de capul meu, n-ai văzut așa ceva. De asta mi-era frică. Bobiță, fii atent, ce idee mi-a venit. Ce idee ți-a mai venit? Ia, fii atent, deci eu mi-am luat un șampon, care ce crezi, mă, că scrie pe cutie? Ce scrie? Anticădere. Așa, și? Și fii atent, deci și acum să-mi spăla pe cap. Deci eu mă spăl pe cap cu el și dacă scrie anticădere, n-am cum să cad de nicăieri, vei. Bă, păi nu asta înseamnă, mă, prostule, anticădere. Uite, mă, vezi, iar ai început, mă, iar te pui contra la ce vreau să fac eu, mă. Da, mă, ai dreptate, până la urmă ce mă bag eu. Deci fii atent, bobiță, eu de aici, dacă mă arunc, el dacă scrie pe el anticădere, eu rămân în aer, băi, nu cad nicăieri, că dacă m-aș și spăla, că acum să-mi spăla cu el pe cap, ci fiind anticădere, nu cad, pentru că... Pentru că e anticădere. Exact! Fii atent, bobiță! Uite-mi cu la mine! Fii atent că o să sar de aceea și rămân în aer că m-a spălat cu anticădere! Stai, bă, băi! Nu vrei, mă, să vezi cum rămân în aer? Treaba ta! Ia fii atent! Hai de capul meu! Hai de ajută-mă, bobiță! Ce stai și urmă, n-ai zis că te descurci tu singur și că vrei tu să faci lucrurile singur? Am căzut, mă, doamne! Ai căzut! Ai capul meu! Hai, mă, bă! Uite, mă, la azi, hai, tine! Hai, tine, capul meu! Bobiță! Bă! Vezi serialul pe Voio.